crezi că le știi pe toate? Ai curajul să riști totul? Joacă dublu sau nimic. Ce potriveală în dimineața asta, Vlade? Da. Să avem concurentă din orașul cu pavajul. Orașul cu pavajul Buzău? Orașul cu pavajul Buzău. Pare că s-a întrerupt cine legătura este? Pentru un moment. Paula? Nu, Paula? Da, aud. Gata, Paula din orașul cu pavajul. Ce mai faci? Ești bine? Oh, bine, mulțumesc. Da? Ai fost prin zonă pe acolo, pe la pavelele buclucașe? Bineînțeles, te locuiesc pe bulevardul respectiv. Și care este situația ai, nu-mi acolo? Spune. Ești pe bulevard. Păi așteptam să fie frumos. Aha. Așteptam. Da, este așa cum relatează presa răutăcioasă? Că sunt pavele inegal puse, că nu știu ce? Da, cam așa cam este. Așa, păi, că șantierul a trecut peste iarnă, că lumea circulă permanent, este un bulevard foarte circulat. Da, deci practic da, așa este. Paula e iertat. Da, mult încă. Da, constructorii ca de obicei sunt neîncurcați și după aia o să vină nouă diriginte de șantier și zice, cine v-a lucrat aici? Normal. Da, da, din păcate. Vă ținem pumnii să ai grijă cum mergi pe acolo, Paula. Ne ajută, dau silința, de obicei în Adidas. Ne ajută, deci lucrare pe fonduri europene, 18,6 milioane de euro și bieții locuitori sunt, Doamne ajută, îmi dau silința să nu rup piciorul. Cum e posibil, mă, frate? Și tu, Paula, acum lăsând la o parte pavelele, ești acasă în zona acolo sau la serviciu? Sunt acasă pentru că, haideți să vă spun, lucrez în învățământ și școala noastră este în reabilitare, care trebuia să se termine într-un an de zile, dar firma, constructorul, nu știu să spun ce se întâmplă, și altele, și pavele și altele, și deci sunt în online. Adică învățăm încă în online. Deci reabilitarea, și cam la ce fază e reabilitarea la școala respectivă? Păi așteptăm din, eu știu să zic, așteptăm din să săptămână, înceapă. Săptămână să termine. Ne-au promis că termină din octombrie. Aia nu e decât, nu e decât mai. Suntem la mâna constructorului. Sunt decât 6 luni, 7, ce? Păi și da. ce predați, doamna profesoară? Respect. Eu sunt profesor inginer și predau tehnologii textile. Nu avem absolut nicio întrebare din tehnologii textile. Dar... asta e. Poftim? Am zis, asta e. Da. Ce întrebare am fi putut pune noi din... Aia cu tergalul, tergalul a fost recent. Da. Vezi? Da. Toate se leagă aici la dublu sau nimic. Bine. Paula, ești pregătită să începem concursul? Da. Excelent. Mult succes îți dorim. Doamne, 300 de euro. Atenție mare. Ai nimerit bine astăzi. Sunt bani mulți la mijloc. Pornim așadar de la 300 de euro. O sacoșă de bani. Da. Tehnologii textile. O rafie de bani. Bani pentru care, Paula, trebuie să ne spui care sunt culorile drapelului Portugaliei. Portocaliu. Ai nimerit jumate din... Rosu, portocaliu și verde. Măi, Paula... Am greșit, da? Nu, n-ai greșit, dar ai depășit semnificativ timpul. Roșu și verde sunt culorile drapelului Portugaliei și mai este tema care are ceva auriu, dar nu, roșu și verde era suficient. Da, nu chiar portocaliu. Da, mă rog. Ai zis doar roșu... 6 secunde, 6 portocaliu secunde. După ce s-a terminat semnalul de concurs. 6 secunde, 6 secunde, of, of. N-ai reușit să te încadrezi în timp. Ești un pic dezamăgită, te simt. Da. E frustrant. Ei, ne pare rău. Da, te-a ajutat, te-a ajutat cineva acolo, nu știu cine te-a ajutat, transmite-i mulțumiri, dar trebuie repede. 6 secunde trec repede. Da, da, data viitoare și sper să mai fie o dată viitoare, o să știu mai bine ce am de făcut. E foarte probabil să mai fie, Paula. Da. Mulțumim. Mulțumim că ai fost cu noi în dimineața asta. Mulțumim, Paula. Deci, mâine... Mâine începem de la 400 de euro. Asta, până la urmă, este... Asta e dificultatea concursului nostru. Să te încadrezi în cele 6 secunde pe care le ai pentru a răspunde, că întrebările nu sunt cele mai grele, dar trebuie să-ți vină răspunsul. Da. Blitz. Mie când îți spui drapelul Portugaliei, îmi vine în cap Ronaldo. Și ar fi
roșu, verde și brunet. Asta ar fi. Dublu sau nimic. Cel mai deștept concurs radio revine mâine în deșteptarea la Europa FM.